Invit să deschideți împreună cu mine la Evanghelia lui Matei, capitolul 5, de unde vom citi câteva versete. Și cei care ați fost duminica trecută știți că începând de duminica trecută, noi ca și biserică am început să studiem cea mai măreață predică care a fost predicată vreodată, și anume predica de pe munte. Este cea mai măreață predică pentru că a fost predicată de cel mai mare predicator care a trăit vreodată, Iisus, și vorbește despre cel mai măreț subiect care poate fi abordat, și anume despre împărăția lui Dumnezeu. Și am văzut că Iisus nu-i oricine, ci împăratul, și împăratul ne învață cum să trăim în împărăția lui. Și în această dimineață vom începe prima parte, prima secțiune a acestei predici, și anume despre fericiri. Și dacă ai auzit despre Iisus și dacă știi măcar câteva lucruri despre Iisus, ai auzit despre fericiri. Și începând de duminica aceasta, în fiecare duminică vom lua fericirile pe rând și te invităm și pe tine să vii împreună cu noi în fiecare duminică dimineața, fie fizic aici, fie online, și să încercăm să le înțelegem mai bine, pentru că vom vedea că ele sunt foarte importante. Iisus începe cu fericirile, pentru că aici începe totul. În spatele acestor propoziții simple, vom vedea că se ascund niște idei profunde, atât de profunde încât nu le-am putea explora îndeajuns. Și în această dimineață ne vom opri în mod special la prima fericire. Am să le citesc toate ca să avem o privire de ansamblu, dar în mod special ne vom uita la prima fericire dintre toate. Deci Matei, capitolul 5, începând cu primul verset, spune așa: când a văzut Iisus noroadele, s-a suit pe munte și după ce a așezut jos, ucenicii lui s-au apropiat de el. Apoi a început să vorbească și să învețe astfel. Și prima fericire spune: ferici de cei săraci în duh, căci a lor este împărăția cerurilor. Ferici de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Ferici de cei blânzi, căci ei vor moșteni pământul. Ferici de cei flămânzi și însetați după neprigănire, căci ei vor fi săturați. Ferici de cei milostivi, căci ei vor avea parte de milă. Ferice de cei cu inima curată, căci ei îl vor vedea pe Dumnezeu. Ferice de cei împăciuitori, căci ei vor fi chemați fii a lui Dumnezeu. Ferice de cei prigoniți din pricina neprigănirii, căci a lor este împărăția cerurilor. Ferice va fi de voi când, din pricina mea, zice Iisus, oamenii vă vor ocărî, vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri rele și neadevărate împotriva voastră. Bucurați-vă și veseliți-vă, pentru că răsplata voastră este mare în ceruri. Tot așa au prigonit pe prorocii care au fost înainte de voi. Amin. Acesta este cuvântul inspirat și fără greșeală lui Dumnezeu. Nu există vreo predică care să fi început mai pozitiv decât predică lui Iisus. De 9 ori Iisus zice fericit. Începe vorbind despre fericire. Știți că e singura dată când Iisus repetă un cuvânt de 9 ori? A mai spus adevărat, adevărat, dar acum de 9 ori zice fericit, fericit, fericit. Și asta ar trebui să ne spună ceva. Dacă dorește cineva să fim fericiți, acesta e Dumnezeu. Dacă știe cineva cum să fim fericiți, acesta e Dumnezeu. Și practic, privind la fericiri, privim la manualul ființei noastre. Când cumperi un produs, vine cu manualul. Noi ne uităm în manual de obicei după ce îl montăm. Dar Dumnezeu spune, ființa ta funcționează cumva. Și creatorul tuturor oamenilor îți spune și îmi spune care este calea spre fericire. Și o face prin Iisus. Și dacă merită cineva toată atenția noastră, acesta este Iisus.
Iisus nu a spus niciodată nimic în plus sau în minus. El a spus adevărul, tot adevărul, tot timpul adevărul despre toate lucrurile. Dacă merită cineva atenția ta, acesta este Iisus. Și ce zice Iisus prin aceste fericiri este că El ne va transmite că fericirea reală începe cu caracterul nostru, cu cine suntem. În predica de pe munte vom vedea că ne învață cum să ne rugăm, ne învață cum să facem fapte bune, ne învață să fim oameni miloși, ne învață foarte multe lucruri. Dar înainte de a ne spune ce să facem, Iisus ne spune cine suntem. Noi trebuie ca să fim cumva. Vedeți, atenția lui Iisus este pe ce? Este pe inimă. Fericirea începe din inimă și din inimă ea trebuie să curgă din interiorul tău spre exteriorul tău ca și un râu, pentru că ceea ce ești determină ceea ce faci și nu invers. Și astea sunt fericirile, 8 atitudini pe care trebuie să le avem în inima noastră ca și urmașul lui Hristos. Sunt 8 caracteristici care trebuie să existe în pașaportul nostru spiritual dacă suntem cetățeni în împărăția lui Dumnezeu. Și având în vedere că predica aceasta este prima predică din fericire, aș vrea să avem o imagine de ansamblu, să observăm câteva lucruri generale la ele, înainte să ne oprim la prima fericire, și anume, aș vrea să vedem odată paradoxul lor. E cel mai ușor de lucru observat la ele. Aceste fericiri sunt într-un contrast total cu ce ne spune lumea noastră în care trăim. Dar nu mă credeți pe mine. Haideți să privim împreună. Uitați-vă la prima. Ferice de cei săraci. Ce legătură este între fericire și sărăcie? Când ați auzit ultima dată pe cineva zicând, mă știu ce trebuie să fac ca să fiu mai fericit, să fiu mai sărac. Când lumea ne zice, trebuie să ai mai mult. Și dacă te uiți la 10 reclame la televizor, afli că sunt 12 lucruri care îți lipsesc. Și de-aia nu ești fericit. Dar uitați-vă la a doua, ce ziceți despre ea? Ce legătură este între fericire și plâns? Fericire de cei ce plâng. Când lumea ne spune că fericiți sunt cei care râd. Și fericiți sunt cei care îi fac pe alții să râdă. Și fericiți sunt cei care nu iau lucrurile în serios. Ăștia sunt fericiți. Și nu întâmplător trăim într-o lume a divertismentului în care oamenii vor să fie distrați. Dar ce ziceți despre a treia? Cei blânzi vor moșteni pământul, Iisus. Ești vorbă. Tu nu știi ce spune lumea? Că nu cei blânzi, ci cei tari, cei agresivi, cei care se împing în față, cei care calcă peste alții, ăștia reușesc în viață. Nu cei blânzi. Vedeți, fericirile acestea sunt un paradox pentru lume, ele sunt într-un contrast total cu ce spune lumea, dar sunt într-un contrast total nu doar cu ce spune lumea din exterior, ci și cu ce ne spune natura noastră, instinctul nostru, intuiția noastră, ne spune tocmai invers. Uitați-vă la ultima fericire care spune, fericit va fi de voi când veți fi persecutați. Ce legătură este între fericire și respingere? Cum poți fi fericit și respins în același timp? Când te-ai gândit ultima dată, măi, asta lipsește să fiu fericit, niște insulte. Să fiu vorbit de rău. Să fiu marginalizat, să fiu nedreptățit. Și totuși Mântuitorul zice că există o legătură între fericire și această stare. Vedeți, fericirile acestea n-au niciun sens în fața lumii noastre și în fața logicii noastre și foarte ușor să le catalogăm ca fiind o prostie și să ne vedem de viață. Ele, îmi imaginez că au fost ca și un duș rece pentru cei 15-20 de mii, cine știe câți oameni au fost pe munte atunci. Ele au fost, știți, ca și cine? Ca și testul lui Gedeon de la râu. Unii au plecat acasă după asta. Ele sunt într-un paradox. Însă dacă vom fi atenți, însă dacă le vom auzi cu urechi de auzit, dacă ne vom apropia de ele cu mintea lui Hristos, vom înțelege mesajul lui Hristos și vom înțelege că Hristos ne cere prin ele să îmbrățișăm tot ce în lumea respinge,
Toate lucrurile de care lumea fuge, toate lucrurile pe care lumea le disprețuiește, Hristos zice, îmbrățișează-le, dar nu într-un mod gratuit, ci gândit. Și dacă le îmbrățișezi, o să înțelegi că într-adevăr există o sărăcie care te îmbogățește și există un plâns care aduce fericire. Și la final îi vom da dreptate lui Iisus. Ele sunt un paradox. Dar nu doar că sunt un paradox, vreau să mai observăm ceva. Progresul lor. E mai greu de observat, dar este foarte important. Iisus nu le rostește într-un mod întâmplător. Iisus nu le scoate ca din pălărie. Ci Iisus le pune cu multă înțelepciune într-o ordine logică și teologică. Și vi l-am pus acolo în fața dumneavoastră ca să le puteți vedea. Și să înțelegem că ele vin la pachet. Ele sunt puse împreună, ele sunt legate împreună, ele trebuiesc luate împreună. Să nu credem că Iisus ne pune în fața noastră ca și un fel de meniu la restaurant. Să nu credem că Iisus zice, păi alege ce-ți place. Nu-i după ce-ți place. Nu e pe ales. E totul sau nimic. Iisus nu zice, în biserică sunt 8 grupuri diferite, ăștia sunt plângăcioși, ăștia să ia blânzi, ăștia să ia milostivi, ăștia să ia care suferă, nu. Iisus nu asta zice. Iisus nici nu spune că astea 8 sunt descrierea elitei religioase. Ăștia 8 sunt echipa de aur din biserică. Ăștia sunt, Doamne, cei mai spirituali dintre cei spirituali și astea 8 le vei găsi în viețile lor. Nici vorbă de la mine până la ultimul din spate. Toate 8 trebuie să fie în viața noastră. Cu toții trebuie să fim săraci în duh, cu toții trebuie ca să plângem, să fim blânzi, să fim flămânzi și așa mai departe. Toate 8 trebuie să se găsească în viețile tuturor dintre noi. De ce? Pentru că aceasta este descrierea a unui creștin. Practic, Iisus ne spune aici cum arată caracterul multicolor al creștinilor. Acum, eu știu că la unele mai avem de lucru. Dar toate trebuie să fie la lucru. Și, dacă îmi permiteți, vreau să aduc o analogie. Imaginați-vă că Iisus pictează aici un tablou. O imagine. Acum, dacă din tabloul ăsta iei o linie, oricât de frumoasă ar fi linia asta, nu vezi imaginea completă. Abia când liniile combinate împreună, când sunt puse împreună, vezi imaginea completă și ce zice Iisus este la final. Așa arată cetățeanul împărăției lui Dumnezeu. Hai să spun altfel. Dacă ai avea în față 1000 de oameni, 2000 de oameni și vrei să afli care sunt creștini, caută-i pe cei care au în viața lor aceste 8 lucruri. Ei sunt creștini. Nu toți avem aceleași daruri, nu toți avem aceeași slujire, nu toți facem pentru Domnul aceleași lucruri, dar toți trebuie să avem această descriere. Și există o ordine aici. Vreau să vă prezint un pic ordinea aceasta. Primele 4 cred că ne vorbesc despre cum ajungem în împărăție. În împărăție ajungem prin a fi săraci în duh, prin a plânge, prin a fi blânzi, prin a fi flămânzi și însetați după neprigănire și apoi noi trăim în împărăție prin următoarele 4. Atunci când suntem milostivi, când avem o inimă curată, când suntem împăciuitori și când suntem oameni care suntem gata să suferim. Eu cred că primele 4 ne spun cum intrăm pe partea cea strâmtă și următoarele 4, ultimele 4, ne spun cum mergem pe calea cea îngustă. Primele 4 sunt rădăcina și următoarele 4 sunt roadele și o să vedem pe parcursul lor că ele se dezvoltă una din alta, a doua se dezvoltă din prima, a treia din a doua și tot așa mai departe. Ele sunt legate împreună ca și un lanț. Dacă una lipsește, lanțul se rupe. Ele sunt ca o scară, dacă vreți. Cu fiecare fericire urcăm o treaptă pe o scară și nu putem sări direct la fericirea cincea, de exemplu, nu? Fericire de cei milostivi, că ei vor avea parte de milă. Nu poți sări direct la fericirea a cincea, trebuie să treci pe la prima și pe la a doua, pentru că nu poți să fii cu adevărat milostiv dacă încă nu ți-ai văzut sărăcia înaintea lui Dumnezeu și dacă încă nu ți-ai plâns păcatul înaintea lui Dumnezeu. Nu poți să treci direct la fericire de mine că sunt un om milostiv, pentru că ele înseamnă urca o scară și dacă ai sări direct la treapta a cincea, vreau să spun, ești pe o altă scară și te cață pe un alt zid și mergi într-o altă direcție. Și știi de unde știi că ai ajuns la final? Pentru că vezi reacția lumii.
A opta fericire, practic, asta descrie reacția lumii. Când ai ajuns la opta fericire, ești atât de diferit de lume, încât deranjezi lumea. Deranjezi lumea prin valorile tale, prin caracterul tău, prin lumina ta, prin faptul că ești sare. Când ai ajuns la opta fericire, îți dai seama că nu te mai potrivești în lume, ci că lumea te va persecuta. Îți dai seama că ai ajuns ca și Iisus Hristos. Atunci ai ajuns la opta fericire. Toate trebuie să fie la lucru în viața noastră tot timpul. Ele sunt un paradox, ele sunt arată un progres și ele pun o promisiune. Ați observat promisiunea, o promisiune specifică asociată cu fiecare dintre firii. Ce promite Dumnezeu? Ce promite Dumnezeu? Bogăția cerului, mângâiere, moștenirea pământului, belșug pentru cei flămânzi și însetați, mila lui Dumnezeu, întâlnirea cu Dumnezeu, titlul de a fi fiul lui Dumnezeu, răsplată în cer pentru cei care au suferit. Ce promite Dumnezeu? Niște promisiuni extraordinare. Și vreau să spun ceva, dacă este cineva care se ține de promisiunile lui, acesta este Dumnezeu. Însă nu toți vor avea parte de aceste promisiuni, ci doar unii. Și vom vedea că expresia asta, cei, înseamnă ei și doar ei. Cei săraci în Duh și doar ei, cei milostivi și doar ei, ei și doar ei. Dumnezeu a pregătit aceste promisiuni pentru ei și doar pentru ei. De aceea înseamnă că trebuie să fii foarte atent la ce spune Iisus aici. Că ce Iisus spune e foarte important, e vital pentru viață. Ce spune Iisus aici trebuie pus într-o perfuzie și trebuie să ajungă în sistemul meu spiritual și trebuie să curgă prin mine și trebuie să ajungă la inima mea și trebuie să transforme viața mea. Pentru că totul pornește din inimă. Și totul pornește de la prima fericire. Ferice de cei săraci în Duh. Adică ferice de cei săraci. Ferice de cine n-aduce nimic. De cine nu contribuie cu nimic. Așa se pare. Iisus începe de aici, pentru că de aici începe totul. Și vom analiza această propoziție cuvânt cu cuvânt. Toate cuvintele sunt importante. Și vreau să privim la trei lucruri în dimineața aceasta. Unul, să ne uităm la declarație. Ferice. Ce este exact această fericire pe care Dumnezeu vrea să ne-o dea? Și apoi, în a doua parte, ne vom uita la această definiție. Ce înseamnă a fi sărac în Duh? Când sunt sărac în Duh? Apoi, în a treia parte, vreau să ne uităm la distinție, și anume, ce înseamnă că lor este împărăția cerurilor? Ce este ea și ce împlinire mă aduce faptul că știu că a mea este împărăția cerurilor? Și, în primul rând, primul cuvânt spune ferice. Cineva spunea că cea mai mare greșeală pe care o poți face atunci când studiezi fericirile este să nu observi primul cuvânt, ferice. Iisus nu îl spune din întâmplare. Îl mai zice a doua oară și a treia oară, până când îl spune de 9 ori, în a 8-a fericire, îl zice de 2 ori. Iisus nu începe întâmplător așa. Iisus vrea să ne atragă atenția. Iisus zice, ascultă-mă. Ce urmează să spun este foarte important. Urmează să auzi teoria mea despre fericire. Urmează ca să spun că vei fi fericit în măsura în care vei fi transformat și te vei lăsa transformat de cuvintele mele. Este exact ceea ce ne spuneau părinții sau ce ne spun părinții, în mod special atunci când suntem mici. Nu ce ne zic părinții, măi, dacă asculți de mine, o să fie spre binele tău. Asta zice aici Hristos, ascultați de mine pentru că va fi spre binele vostru. Atenția voastră, ochii voștri, urechile voastre, mintea voastră să fie conectată aici. Este spre fericirea și spre binele vostru ultim. Și Iisus începe atât de pozitiv, să nu trecem ușor peste acest început pozitiv al lui Iisus, începe atât de pozitiv și avea multe lucruri de criticat. Putea să înceapă criticând farisei și cărturarii și poporul. Farisei erau oameni care criticau, știu? Știți că ei țineau poporul numai din blesteme și numai din critică și nu sunteți bine, dar Iisus când își deschide gura, știți ce zice? Ferice! Îmi imaginez că a fost ca și o gură de aer proaspăt atunci. Oamenii în sfârșit au zis, putem fi fericiți.
De ce începe Iisus așa? Nu că nu existau lucruri rele. Iisus începe așa pentru că Dumnezeu nu și-a trimis Fiul în lume să judece lumea, ci ca să salveze lumea. El începe cu binecuvântare, deși Vechiul Testament se termină cu blestem. Dacă vine Mântuitorul și ține prima predică, el zice ferice, binecuvântare, pentru că el a venit ca să schimbe blestemul în binecuvântare. El începe cu bine, pentru că el a venit să aducă vestea cea bună. Și care e vestea cea bună? Vestea cea bună este că poți intra în prezența lui Dumnezeu și să fii acceptat de Dumnezeu, că poți să stai în împărăția lui Dumnezeu. Asta e singura fericire care contează cu adevărat. Știți care e cea mai bună definiție a fericirii pe care am auzit-o? Cred că am mai zis-o aici. Am auzit-o de la un adolescent, în urmă cu imediat 15-20 de ani. Eram mai mulți și era o țară de tineret și un adolescent. Toți au fost rugați să zică ceva despre fericire și unul s-a ridicat în picioare și a zis: eu cred că există o fericire cu F mare și o fericire cu F mic. Asta zice el. Pe moment mi s-a părut atât de banal și de simplu și simplist. Apoi trecând timpul m-am gândit că a rezumat, uite, la 15 ani, a rezumat esența. Asta e. Există o fericire a vieții. Există o fericire comună. Există o fericire pe care ți-o dau satisfacțiile vieții. Bucuria familiei, e o fericire, nu? Faptul că reușești ceva, e o fericire. Faptul că un proiect e de succes, e o fericire. Frumusețea naturii este o fericire. Multe altele sunt în viața aceasta fericiri. La urma urmei este bunătatea comună, harul comun al lui Dumnezeu acordat oamenilor în această viață. Dar există o fericire specială. Există o fericire doar pentru unii. Există o fericire care are legătură nu doar cu viața aceasta, ci și cu viața următoare. Există o fericire pe care doar Dumnezeu ți-o poate da. Și aș vrea cumva să mă depărtez de cuvântul ăsta fericire, că e atât de banalizat, e atât de aruncat încolo și încoace, e pus peste tot, în reclame, în cărți, în filme, peste tot, încât a ajuns să fie golit. De fapt, ce vrea să spună Mântuitorul aici este că mai mult decât fericirea acestei vieți, există o binecuvântare divină. Există o binecuvântare pe care Dumnezeu ți-o poate da. Vedeți, fericirea și binecuvântarea sunt sinonime în Biblie. În Vechiul Testament, unde apare binecuvântați, este cuvântul ebraic, da, al acestui cuvânt. Dar ce vrea să spună Mântuitorul este, dincolo de fericirea acestei lumi, există o binecuvântare pe care doar Dumnezeu ți-o poate da. Și despre ea vorbește Hristos. Și despre ea aș vrea să-ți vorbesc în dimineața asta. Cum e fericirea asta? Cum e această binecuvântare? Odată ea este superioară fericirea acestei vieți. Nu se compară. Este superioară pentru că împrejurările vieții nu s-o pot fura. Nu pot deturna. Cuvântul grecesc, fericit, makarios, înseamnă fericit sau norocos. Știți pe cine numeau grecii fericiți? Îi numeau pe zei fericiți? Zeii au tot ce-și doresc? Ei numeau pe morți fericiți, deoarece zic morții nu mai au grijă la aceste vieți, și pe cei care erau putred de bogați, foarte bogați. Adică grecii ziceau, ești fericit dacă te ridici deasupra împrejurărilor vieții. Cine se ridică deasupra împrejurărilor vieții, asta trei categorii. Ori le ai toate, ori nu mai ai grijă la aceste vieți, ori ai așa de multe încât nu trebuie să te îngrijorezi cu privire la această viață. Dar vedeți, de fapt, fericirea acestei vieți este fericirea împrejurărilor. Știți de unde vine cuvântul happy? Toți știm acum cuvântul happy. Vine de la un cuvânt hap, care înseamnă noroc, șansă, circunstanțe favorabile. Happy, momentul ăla când ți se întâmplă ceva bun. Știi până când ține happy? Până când ți se întâmplă ceva rău. Asta e fericirea acestei vieți. Este fericirea împrejurărilor. Și nu poți controla împrejurările vieții tale. Este o fericire trecătoare, este nesigură. Însă ce zice Mântuitorul? Că această fericire pe care ne-o dă, îi deasupra împrejurărilor vieții. Și uitați-vă la a opta fericire.
Ferice de cei persecutați, insultați, ferice de cei răniți, ferice de cei marginalizați, ferice de cei care suferă de dragul meu. Oamenii aceștia, spune Mântuitorul, trebuie să se bucure, să se veselească. Dar cum se poate să fii în același timp și în suferință și fericit? Știți cum? Fericirea pe care le-o dă Dumnezeu lor este deasupra împrejurărilor vieții lor. Ei toți sunt fericiți. Pentru că împrejurările vieții, ce se întâmplă în jurul lor, nu poate fura ce au ei în inima lor. Despre asta este vorba. Și cunosc astfel de oameni. Și cunoaște și dumneavoastră astfel de oameni. Astfel de creștini care au trecut prin momente grele, care au pierdut lucruri valoroase. Cunosc oameni care au pierdut lucruri așa de valoroase și persoane atât de dragi, încât dacă și-ar fi pierdut mințile, nimeni n-ar fi zis și nu s-ar fi mirat de ei. Dar nu doar că nu și-au pierdut mințile, ci au păstrat bucuria. Și îi vezi la biserică bucuroși, și îi vezi optimiști, și îi vezi valoroși, și îi vezi plin de credință, și îi vezi plin de nădejde. Cum se explică asta? Nu-i fericirea vieții, e fericirea pe care ți-o dă Dumnezeu, care este deasupra împrejurărilor vieții. Nu este o fericire materială, de-aia e superioară. Ați observat ce promite Dumnezeu aici? Ați observat că toate au legătură cu Dumnezeu, cu ce va face Dumnezeu? Ați observat că nu-i vorba despre bani, că nu-i vorba despre bine, că nu-i vorba despre aspectele trecătoare ale vieții, ci despre cele eterne. Ce înseamnă a fi fericit? Ascultați-L pe Iisus. Înseamnă a fi cetățean în împărăția lui Dumnezeu, a fi mângâiat de Dumnezeu, a fi însoțit oriunde pe pământ de Dumnezeu, a avea parte de mila lui Dumnezeu, a-L vedea pe Dumnezeu, a fi chemat Fiul lui Dumnezeu, a fi răsplătit de Dumnezeu. Omule, fericirea are legătură cu Dumnezeu. Așa arată cei mai fericiți oameni. Nu o să-i găsiți în reviste? Nu o să-i găsiți în top 300, nu știu ce? Nu o să-i găsiți în reality show-uri? Nu o să se scrie despre ei nu știu unde? Dar sunt pe lista lui Dumnezeu, pentru că lor Dumnezeu s-a angajat că le va face aceste lucruri. Asta e fericirea. Dar de asemenea vreau să spun că această fericire este, într-un sens, sentința lui Dumnezeu asupra omului. Când Iisus spune aici ferice, El nu exprimă o dorință. Iisus nu face niște urări. Iisus nu spune, comportă-te așa și speră că până la final va fi bine și să fii fericit. Nu, când Iisus zice ferice, de fapt Iisus spune, am judecat viața ta și te-am declarat fericit. Am judecat deja existența ta prezentă și viitoare și am declarat că este fericit de tine. Acest ferice este o sentință de judecată și la judecată se vor spune două lucruri despre mine. Ori ferice de mine, ori se va spune vai de mine. Astea sunt cele două variante. Și dacă să putem înțelege de fapt aceste fericiri, trebuie să le înțelegem în acest context al judecății eterne a lui Dumnezeu. Și doar Dumnezeu poate spune despre mine ferice. Tu nu poți să spui despre tine ferice. Dumnezeu trebuie să te declare. Nu poți cumpăra fericirea aceasta. Dumnezeu trebuie să ți-o dea. Biserica nu-ți poate da fericirea aceasta, că biserica e doar o grămadă de oameni care la rândul ei au nevoie de fericirea lui Dumnezeu. Dumnezeu în mod personal trebuie să spună ferice de tine. Aceste fericiri, spunea cineva, sunt de fapt felicitarea lui Dumnezeu. Aplauzele cerului. Aștia sunt oamenii pe care Dumnezeu îi declară fericit. Și știți cum am înțeles cu adevărat fericirile? Atunci când le-am pus invers, când le-am întors pe dos, dacă vreți, când le-am pus în antiteză. Și vreau să vă citesc ca să înțelegeți de ce suntem fericiți. Vai de cei care nu sunt săraci în duh, căci a lor este împărăția iadului. Vai de cei care nu-și plâng păcatele, pentru că ei vor fi tulburați. Vai de cei egocentrici, pentru că ei nu vor moșteni nimic. Vai de cei care cred că se pot salva singuri, căci eforturile lor vor fi în zadar. Vai de cei fără milă, căci lor nu li se va arăta nicio milă. Vai de cei cu inima necurată, căci ei nu-L vor vedea pe Dumnezeu. Vai de cei care resping pacea, pentru că ei vor fi numiți fiii lui Satan. Vai de cei care prețuiesc mai mult comoditatea decât pe Dumnezeu. Pentru că destinația lor este iadul. Vezi, asta este adevărata nefericire, a nu fi în împărăția lui Dumnezeu, ci a fi afară. Hai să spun altfel, a fi fericit cu a fi salvat sunt sinonime.
A fi fericit înseamnă a ști că Dumnezeu nu mă condamnă și Dumnezeu va spune în ziua judecății, ferice de tine. A fi fericit nu înseamnă nu te întrista. A fi fericit nu înseamnă a nu te îmbolnăvi. A fi fericit nu înseamnă a le avea pe toate. A fi fericit nu înseamnă a nu plânge câteodată. A fi fericit nu înseamnă ca toate să-ți meargă bine. A fi fericit înseamnă să ai această încredințare în inima ta că aspectele eterne ale vieții tale sunt clarificate. Că între tine și Dumnezeu lucrurile sunt ok. Și când Dumnezeu te va vedea la judecată, va zice ferice. Dar trebuie să fii împărăție. De acum intru în împărăție. Și pe prima treaptă spune, ferice de cei săraci în duh. Ce înseamnă asta? Haideți să vedem definiția acestei expresii. E prima treaptă și cea mai importantă treaptă. Nu poți ajunge la următoarele dacă n-ai trecut pe aici. Într-un sens, totul începe de aici. Și vreau să spun, de aici începe creștinismul tău. De la săraci în duh. La linia de start, asta scrie, ferice de cei săraci în duh. Dacă n-ai trecut pe aici, n-ai început cursa. Sau dacă ai început cursa, alegi într-o altă cursă. Și dacă ai înțeles această expresie, ai înțeles suma și ai înțeles substanța întregii predici a lui Iisus. Ce înseamnă a fi sărac în duh? E o expresie care a fost tot rostogolită de-a lungul istoriei bisericii și mulți, multă vreme au înțeles-o greșit și primii care au înțeles-o greșit au fost creștini. Și apoi păgâni. Se spune, de exemplu, despre împăratul roman Iulian Apostatul, care ar fi spus cu o ironie răutăcioasă că el vrea să ia averile tuturor creștinilor ca să-i facă pe toți fericiți și să intre toți în împărăție. A fost înțeleasă de unii care referindu-se la sărăcie materială și a fost o vreme în istoria bisericii când creștinii au zis, măi, cu cât ești mai sărac, cu atât ești mai spiritual. Și au fost momente în istoria bisericii când unii și-au dăruit toată averea lor și au devenit săraci material pentru că au zis, asta înseamnă fericirea aceasta. Însă fericirea materială nu garantează, adică sărăcia materială nu garantează sărăcia spirituală. Nu-i vorba despre bani. Nu-i vorba despre ce am în lumea aceasta. Sărăcia nu este o virtute. Sărăcia materială nu înseamnă că ești spiritual. Nu se referă Hristos la asta aici. Imaginați-vă că dacă la asta s-a referit Hristos, n-ar trebui să mai ajutăm săraci. Ar trebui să lăsăm pe săraci să fie spirituale. Însă Iisus a zis, ajutați săraci. Că nu la asta se referă. Nu se referă la bani, nu se referă la ce am în cont, ce am în buzunar, ce am în lumea aceasta materială. A fost o vreme când așa a fost înțeleasă greșit. Sărăcia asta se referă la o sărăcie materială. Și știți ce ciudat? Iată că în 2024 creștinii au înțeles-o altfel unii, noi nu înțelegem așa. Dacă a fost o vreme când au zis, cu cât ești mai sărac, cu atât ești mai spiritual, vine acum un curent din America care spune, cu cât ești mai bogat, cu atât ești mai spiritual. Evanghelia prosperității. Dacă ești cu adevărat spiritual, trebuie să-ți meargă bine, trebuie toate să fie în linie, trebuie toate să le poți bifa. Noi nu credem asta. Noi nu credem că la asta se referă a fi sărac în duh. N-are legătură cu banii, n-are legătură cu avuția, n-are legătură cu lucrurile materiale ale vieții mele. În împărăție vor fi și oameni care au mai mult și oameni care au mai puțin material. Însă, atenție, zice Iisus ceva foarte interesant. S-ar putea ca pe unii, când au mai mult, indiferent în ce domeniu, să fie o piedică pentru ei. Și vă aduceți aminte discuția lui Iisus cu tânărul bogat, care o vom găsi în Matei, capitolul 17. Întrebarea nu este cât am în buzunar, în cont. Întrebarea nu este cât am material. Întrebarea este cât cum mă văd în fața lui Dumnezeu. Și dacă las aceste lucruri să stea între mine și Dumnezeu, ce înseamnă a fi sărac în duh? Într-o propoziție, înseamnă a veni înaintea lui Dumnezeu cu mâinile goale. Înțelege că n-ai nimic de oferit. Înseamnă că nu te poți salva singur. Și că nu poți contribui la salvarea ta. Înseamnă a te vedea sărac în fața lui Dumnezeu. Asta înseamnă a fi sărac în duh. Și există două cuvinte folosite în limba greacă pentru sărac. Și vreau să vi le zic. Primul, e sărăcia omului muncitor.
E omul care n-are nimic în plus. E omul care muncește și pentru că muncește, trece de la o zi la alta. E omul care n-are economii. E omul care se descurcă pentru că se trezește dimineața și se culcă târziu. E mereu la limită, dar cumva se descurcă pentru că e muncitor. Ei, nu cuvântul ăsta îl folosește Iisus aici. Iisus folosește al doilea cuvânt. E cuvântul folosit pentru cercetorul de lângă drum. Și dacă primul n-are nimic în plus, ăsta n-are nimic. Cercetorul de lângă drum n-avea nimic, el era total dependent de alții. Știți de fapt ce înseamnă al doilea cuvânt folosit de Iisus aici pentru sărac? Înseamnă a se ghemui. Imaginea aceea a cercetorului lângă drum, ghemuit, care n-are nimic. Viața a fost atât de dură cu el încât efectiv l-a îngenunchiat și l-a pus în genunchi. El nu are nimic, el întinde mâna și în mâna lui are o cană în care speră ca cineva să pună ceva acolo ca să nu moară de foame. El nu vrea să cerșească, dar n-are de ales, e rușine să cerșească și acoperă fața cu ceva haină, dar întinde mâna pentru că își dă seama că dacă nu primește, dacă nu-și face cineva milă de el, va muri. Este total dependent de oamenii din jurul lui, este sărăcia aceea absolută și extremă. Și acesta e cuvântul pe care l-a folosit Iisus să ne descrie pe noi. Acesta e diagnosticul lui Dumnezeu despre noi. Cum suntem în fața lui Dumnezeu? Nu am nimic, nu pot nimic, nu merit nimic. Și am nevoie de tot. Am nevoie ca Dumnezeu să-mi dea tot, pentru că eu prin mine însumi nu am nimic și nu reușesc nimic. Și dacă spune Mântuitorul așa, cine se apropie de Dumnezeu cu inima unui cerșetor, va fi lăsat în împărăție. Grele lucruri vorbește Iisus. Știți cum e prima fericire? E ca și o mină care explodează lângă mândria noastră. Și Iisus le vorbea aici unor oameni foarte mândri. Farisei, saducei, evrei. Acum adică n-am nimic. Păi noi suntem poporul ales, păi noi avem legea, păi noi avem jertfele, păi noi avem semnul tăierii împrejur. Cum adică nu avem nimic? Și vine Mântuitorul și zice, tot ce aveți nu garantează că intrați în împărăție. Nu aveți nimic. Dacă vreți să intrați în împărăție, apropiați-vă de Dumnezeu cu atitudinea a unui om care nu are nimic. Smeriți-vă înaintea lui Dumnezeu. Pentru că dacă Dumnezeu are o listă cu păcate, primul păcat în capul listei îi păcatul mândriei. Și harul lui Dumnezeu nu va urca muntele mândriei tale. Se va coborâ doar în văile smereniei. Asta înseamnă a fi sărac în duh. A fi sărac în duh înseamnă a fi sărac în mândrie. Sau a fi bogat în smerenie, dacă vreți. A recunoaște că n-ai nimic de valoare în fața lui Dumnezeu, a declara faliment total în fața lui Dumnezeu, ai o datorie și vii să spui, nu pot plăti și nu voi putea plăti niciodată, doar dacă tu îți faci milă de mine. A fi sărac în duh înseamnă a fi ca leprosul care vine și strigă, necurat, necurat, n-am nimic ca să-ți ofer, numai dacă îmi dai milă. Asta înseamnă a fi sărac în duh. Asta e poarta cea strâmtă despre care va vorbi Iisus. E poarta pe care nu intri cu orgoliul tău, cu aroganța ta, cu egocentrismul tău, cu importanța ta de sine, cu autosuficiența ta. Nu poți intra pe poarta aceasta decât gol, decât expus, fără nimic. Să spui, n-am nimic în fața lui Dumnezeu. Asta înseamnă a fi sărac în duh. Și întrebarea mea, vă mărturisesc, scrim predica aceasta, a fost, cine o să mă învețe să fiu sărac în duh? Lumea. Lumea nu mă învață să fiu sărac în duh. Lumea pompează orgoliul meu și mândria mea. Lumea spune, ești tare, ești grozav. Lumea spune, ridică-te la înălțime. Lumea zice, ieși în evidență. Lumea nu mă va învăța să fiu sărac în duh. Cărțile? Toate cărțile este cum să fii, cum să reușești, cum să... Cine? Cum ar fi să apară o carte, cum să fii nimic? Cum să fii un nimeni? Ar fi bestseller, așa e?
Instinctul meu zice, ridică-te, ridică-ți capul, ridică-ți fruntea, fii cineva. Și Iisus zice, dacă vrei să intri, a trebuit să te smerești. Și știți care e singurul mod în care mă pot smeri? Privind la Dumnezeu. Într-un mod real și profund, va trebui să privești la Dumnezeu. Și cine se întâlnește cu Dumnezeu într-un mod real și profund, se vede cât de sărac este, se vede cât de neajutorat este, cât de nevrednic este, se vede cât de păcătos este. Și când zic cuvântul ăsta păcătos, e deja unul care spune, cum adică-s păcătos? Că noi când auzim cuvântul ăsta păcătos, ne vin în mintea noastră deja încă 10 păcătoși care sunt mai păcătoși decât noi. Cum adică-s păcătos, domnul pastor? Că e unul care e mai păcătos ca și mine. Și vreau să spun ceva. A fi păcătos nu înseamnă că ești atât de păcătos pe cât ai putea fi. Dar înseamnă că ești incapabil să atingi perfecțiunea. Asta înseamnă a fi păcătos. Dumnezeu când te va judeca și va judeca viața mea, nu va zice, măi, ai scăpat că altul a făcut mai mult ca tine rău. Și Dumnezeu când va judeca viața ta și viața mea, va zice, uite, pe lângă standardul meu, și vom vedea că Iisus va zice, fiți desăvârșiți, după cum Dumnezeu e desăvârșit, Dumnezeu spune, dacă vrei să ajungi în împărăție, trebuie să fii perfect. Poți atinge perfecțiunea? Poți? Nu. Nu pot. Eu mă amintesc când eram copil, se construia mult, nu era încă atâtea instrumente și unii încă munceau cu firul de plumb. Vă aduceți aminte? Unii vă aduceți aminte de firul de plumb. Și venea după ce se zidea un zid și punea meșterul firul de plumb, să vadă firul cu plumb, să vadă dacă e drept. Când Dumnezeu pune firul cu plumb lângă zidul faptelor noastre, toate zidurile strâmbe. Asta înseamnă că-s păcătos. Bun, hai să spunem altfel. Dacă Dumnezeu ți-ar spune dimineața aceasta, îți iert toate păcatele tale de până acum, cu o condiție. Ca de azi încolo să nu mai păcătuiești niciodată. Să asculți perfect. Ce zice? Ai reușit? Normal că n-ai reușit. Normal că ești păcătos. Normal că de când ai înțeles binele și rău, ai tot adunat rău și păcatele tale sunt atât de multe încât ar fi mai ușor să numeri picăturile de ploaie și stelele de pe cer și nisipul mării. Că ești păcătos prin natură, ești incapabil să atingi perfecțiunea și abia când îl vezi pe Dumnezeu, cât de sfânt este Dumnezeu, atunci îți dai seama cât de sărac ești tu. Cât de sărac sunt eu. Era o vreme când oamenii trimiși la execuție aveau atârnată o placă cu greșeala lor și cu vina lor. Ei, dacă am avea atârnată la gât o placă cu păcatele noastre, ne-ar fi rușine să ne uităm unii la alții. Asta înseamnă că în inima noastră este ceva care îi greșit și nu poate atinge perfecțiune. Și unii vor zice, păi dar am și fapte bune. Și ai. Și am. Dar trebuie să spun ceva. Trebuie să spun care e părerea lui Dumnezeu despre faptele tale bune. Ba nu-ți spun, am să-ți arat. Și am să te iau de mână și am să te duc la cruce. Și am să ți-l arat pe Hristos, care a venit în lumea noastră și care a trăit viața noastră și care a murit în locul păcatelor noastre, pentru că asta e părerea lui Dumnezeu despre faptele noastre bune. Pentru că faptele mele bune nu sunt suficient de bune să mă duc în cer. Și cele mai bune fapte ale mele n-ar putea cumpăra un minut în cer. Și când înțelegi aceste lucruri, îți înțelegi sărăcia ta în fața lui Dumnezeu și apare disperarea inimii tale. Și ascultă-mă, vestea bună este, dacă ai auzit vestea proastă, e acum urmează vestea bună. Vestea bună este că Hristos a trăit în viața, în locul tău, o viață perfectă. Și a plătit în locul tău păcatele pe care tu nu le-ai putea plăti niciodată. Și Dumnezeu nu se așteaptă să fii perfect, că Hristos a trăit în locul tău perfecțiunea și a murit pentru, a plătit pentru păcatele tale. Și ești acolo, la partea cea strâmtă, pe calea cea îngustă și ești gata să intri. Și când spui, Doamne, n-am nimic,
atunci primești totul. Când spui, Doamne, sunt dezbrăcat, Dumnezeu te îmbracă cu meritele lui Iisus Hristos. Atunci când spui, sunt bolnav, Doamne, atunci marele medic al cerului vine și te vindecă de greșeala ta. Când vii ca fiul risipitor și spui, nu mai meriți nimic, Tată, atunci primești totul. Primești încălțămintea, primești inelul, primești ospățul. N-aștepta să fie o versiune mai bună a ta. Că nu o să fie niciodată. Ci cere lui Dumnezeu să facă un om nou. Și sărăcia în duc este un mod de viață. Și acum vreau să vorbesc biserici. Nu-i doar un moment din viața noastră, este modul nostru de viață. Noi nu doar că intrăm în împărăție fiind săraci în duh, noi rămânem în împărăție săraci în duh. Asta înseamnă că mereu recunoaștem că n-avem nimic și că nu putem nimic. Smerenia este începutul sfințeniei, este și calea sfințeniei. Cine vrea să fie ca și Hristos, în împărăția lui Hristos, trebuie să fie smerit ca și Hristos. Știți că putem pierde această sărăcie în duh? Știți că noi ca biserică o putem pierde? Știți că este o biserică în Biblie care a pierdut-o? Apocalipsa 3:17 zice Iisus bisericii din Laodicea, tu zici, sunt bogat, m-am îmbogățit și nu duc lipsă de nimic. Și zice, nu știi că ești ticălos, nenorocit, sărac, orb și gol. Zice Hristos, pocăiește-te. Noi nu doar că intrăm în împărăție săraci în duh, noi rămânem în această sărăcie. Adică spunem, Doamne, n-avem nimic, tot ce avem, Tu ne dai, Tu ne ții, Tu ne faci, Tu ne susții, Tu lucrezi prin noi. Dar cei din Laodicea, știți ce au făcut? Au dat jos roba lui Hristos și și-au luat zdrențele lor, zdrențele faptelor bune. Și de pe tronul inimii lor l-au dat jos pe Hristos și s-au suit din nou ei și eul lor. Și Hristos zice, pocăiți-vă. E ceva, frații mei, pe care trebuie să păstrăm. Ceva ce putem pierde. Știți de ce pierdem? Câteodată din cauza succesului. Când ai mai mult decât altul, când reușești mai mult decât altul, când ești cu metru mai poate sus decât altul, te mândrești, mă mândresc. Și vreau să spun ceva, dacă ai realizat ceva, ai realizat ceva pentru că Dumnezeu e totul. Și dacă Dumnezeu n-ar uda viața ta, n-ar crește nimic acolo. Și tot ce ai, ai de la Dumnezeu. Ascultă-mă, dacă Dumnezeu nu te-ar ține, ai dispărea ca o hârtie în foc. N-avem niciun motiv să ne mândrim. Avem toate motivele să stăm smeriți înainte lui Dumnezeu. Și vreau să spun ceva, când ești smerit, avansezi. Când nu ești smerit, n-avansezi. Noi vom merge cu studiul mai departe și o să vii și tu cu noi, dar o să stai pe loc. Când nu mai are Hristos unde să pună în tine ceva, când ești plin de tine, nu mai are Dumnezeu cum să lucreze în viața ta când tu deja ești plin de tine, să nu pierdem sărăcia în duh, ca să nu pierdem împărăția. Dar să vedem în al treilea rând distinția. Ce înseamnă lor este împărăția? Și nu vreau să trec prea repede peste expresia asta, că este premiul premiilor. Ferice de cei săraci în duh, că cea lor este împărăția cerurilor. Cei care sunt bogați vor pierde mai mult decât cred, bogați în duh. Cei care sunt săraci în duh vor câștiga mai mult decât cred. Sărăcia în duh nu te va ajuta pe pământul acesta să-l câștigi pământul, dar vei câștiga cerul. Pentru că Hristos a venit din cer să-ți arate calea spre cer. Și s-a dus să pregătească un loc în cer pentru tine. Și am văzut data trecută că împărăția lui Dumnezeu este ce? Este domnia lui Dumnezeu în inima noastră. Înseamnă că atunci când te vezi sărac în duh, Dumnezeu vine în inima ta și își pune tronul inimii lui în inima ta și din inima ta domnește peste viața ta, peste vocabularul tău, peste resursele tale, peste timpul tău, peste tot ceea ce ești tu, peste tot ceea ce faci tu. Hristos este regele inimii tale. Într-o zi, Hristos, care e regele inimii tale și tu ești în această împărăție spirituală, ea va fi într-o zi vizibilă, ea va fi clar vizibilă cu ochii fizici. Și noi credem că într-o zi Hristos va reveni a doua oară și nu va fi rege doar în inima noastră, va fi rege în lumea aceasta. Va fi rege pe planeta Pământ și Biblia spune, atenție, cei care acum sunt în împărăție
vor fi atunci cu El în împărăție și vor împărăți cu El. Ce ciudat! Singura împărăție care rămâne în lumea aceasta e împărăția care nu e din lumea aceasta. Și vine un moment în care Hristos va domni, tronul Lui va fi veșnic. Și până momentul acela ai binecuvântările împărăției. Ce sunt binecuvântările împărăției? Vreau să ți le enumăr repede. Înseamnă că ai identitatea specială ca fiul regelui. Vreau să spun ceva, tu nu ești oricine. Tu ești fiul regelui. Și nu doar ai această identitate, ai harul regelui. Vreau să spun ceva, vor fi momente în care vei greși. Vor fi momente în care vei întrista pe Dumnezeu, dar Dumnezeu îți dă har, înseamnă că nu te abandonează. Nu doar că ai harul regelui, ai pacea regelui. Știi ce înseamnă asta? Când vei trece prin necazuri, nu vei dispera. Dumnezeu va fi acolo cu tine. Și Dumnezeu va avea un plan pentru viața ta. Și nu doar pacea regelui, ai înțelepciunea regelui prin cuvântul lui Dumnezeu, ai Duhul lui Dumnezeu, ai promisiunile regelui. Tot ce a promis Dumnezeu se va ține de cuvânt față de tine. Știi ce ai tu ca fiu al împărăției? Ai bucuria regelui. Ce îmi dă bucurie de plină e să știu că sunt în împărăția lui Dumnezeu și regele are grijă de mine. Că nu sunt singur. Regele are grijă de tine. Și regele are grijă de familia ta. În împărăția lui Dumnezeu, regele privește înspre tine și Biblia zice, a lor este împărăția cerurilor și acest este înseamnă acum e a mea. Nu cândva, până atunci și cu semnul întrebării, acum am această siguranță de plină că sunt în împărăție și am siguranța mântuirii și nimic nu poate fura siguranța mântuirii, este a mea. Și fiți atenți, a lor este înseamnă doar a lor. Nu numai predicatorilor, nu numai misionarilor, nu numai a, nu știu care, a lor, a tuturor. Toți suntem în împărăția lui Dumnezeu dacă am fost și am intrat pe poarta cea îngustă. Aș să întreb în dimineața aceasta ceva. A fost un moment în viața ta când ai realizat că ești sărac în Duh? A fost. Poate ești prima dată la biserică, poate ai tot venit la biserică, poate ești un copil al bisericii. Ăștia câteodată parcă ești cei mai greu de convins. Că n-au nimic în fața lui Dumnezeu. A fost un moment în viața ta când ai realizat că ești sărac în Duh? Și dacă a fost, n-ai cum să-L confunzi. A fost un moment în viața ta când s-a văzut neputința, nevrednicia, neajutorarea, când te-ai prăbușit în fața lui Dumnezeu? Când ai recunoscut că faptele tale bune nu sunt suficient de bune și cele rele nu o să treacă neobservate de Dumnezeu și te-ai văzut sărac în fața lui Dumnezeu? A fost un moment în care ai spus, Doamne, n-am nimic. Mă, un strigăt. Știți care e strigătul ăsta? E strigătul din povestea cu cei doi care au mers la templu să se roage. Și unul a mers în față și a zis, Doamne, iată-mă. Îți mulțumesc că nu sunt ca și omul acesta. Ești mai bun ca și el. Cum ar fi să se roage cineva așa în biserică? A? Doamne, îți mulțumesc că nu sunt ca și cu tare. Postez, mă rog, fac bine, sunt aici, Doamne. El nu cere nimic de la Dumnezeu, că El are de tot. Dar în spatele Lui, mult mai în spate, stătea unul care, deja când au auzit ăștia povestea, au pus verdictul, zice, clar, fariseu, e bine, vameșul e rău. Dar vameșul ce zicea? Biblia spune să bătea în piept. Că nu îndrăznea să privească în sus. Dar zice să bătea în piept și zicea, ai milă de mine. N-am decât acest strigăt, ai milă de mine. Și Dumnezeu când spui n-am nimic, Dumnezeu zice, am să-ți dau tot. Asta înseamnă a fi sărac în Duh. A fost un astfel de moment în viața ta? Dacă nu, crede în Iisus. Fă schimb cu Iisus. Și vei primi tot. Haideți să ne ridicăm în picioare, invit și trupa de închinare să vină aici în față. Și vreau să cântăm.